Galbenverzii nu au reușit să spargă gheața nici în partida cu Petrolul Ploiești. Fără gol marcat și cu un singur punct în două etape, Vasluiul pare să reediteze debutul slab de campionat din sezonul trecut. Vizibil afectați de rezultat, gemenii golului sunt de părere că este inadmisibil ca o echipă nou promovată să plece cu puncte de la Vaslui. We need to change now everything in our mentality because we are really down. The morale is down. We lose two matches and one draw with one small team. Good team, but small team. We're home and we need to change now. Cum se cașește un meci să nu dai gol? Nu se poate să cașește un meci. O echipă care vrea ceva la campionat, niciodată cașește nimic, cum a jucat azi. Atunci, avem un patron, merg acum, are un meci mai greu de ce asta, să vedem ce facem noi. Încântați de punctul obținut, jucătorii Petrolului s-au arătat extrem de mulțumiți cu această remiză obținută pe terenul unei candidate la titlul de campioană. Noi am venit să câștigăm, dar după cum a curs jocul, mai ales după eliminare, putem spune că suntem mulțumiți și cu un punct. Acțiunea națională va întrerupe campionatul timp de două săptămâni. În această perioadă, Dulăul împreună cu staful tehnic vor încerca cel mai probabil să schimbe din mers tactica și totodată să redea un moral ridicat jucătorilor.